Bună ziua, bine v-am găsit, suntem la două luni de zile după ultima filmare. Și au trecut vreo două luni și astăzi suntem în 3 decembrie. Aici am două colonii și ce lucrare facem noi pe 3 decembrie? Facem lucrări în 3 decembrie sau nu facem? Acum am venit să adun tratamentele astea, trebuiau adunate ele mai de mult, dar n-am mai fost de mult ișor pe aici. Le iau acum. Aici sunt două colonii, una pe patru rame, ghem frumos, foarte frumos, să vi și arăt. Și am venit să fac lucrare la ei acum, ce să-i face, vremea e bună. Haideți că vi arăt. Iau un pic camera. Ia, uite ce frumusețe aici. Sunt bine cu iernarea. Mă cam deranjează gâtul ăsta. Dar arată bine. Dar ce facem? Ce fac eu, de fapt? Am venit cu un material. Inițial n-am vrut să folosesc. Iată, alb. Acesta este Thermotex. Acum că iau folia, o să-i punem acest material frumos peste cuib. Așa. Asta e tot. Mai scapă câte o albinuță de aici, dar vine ea la loc, în stup. Așa. Acum aceste scânduri le pun în zona în care nu e albină. Aici. Trebuie acoperit aici. Așa. Acopăr și în partea opusă. Mai aruncăm pe aici câte ceva ce nu folosesc. Ideea este ca suprafața de sus să fie lăsată liberă, ca să respire. Bun, deci aici avem 2 în 1. Așa, și aici va rămâne așa, acum, aici, nu știu dacă vor trece sau nu vor trece albine, oricum se descurcă ele, nu-i problemă. În câțiva ani am observat că iernarea asta 2 în 1, ia să fixăm capacul, bine să credeți sau nu, da? Ce nu? Zici că a intrat la apă capacul. Nu să crede sau nu, sub capac au mai intrat șoareci. Sub capac, nu în stup. Mergem la altul aici. Aici avem tot 2 în 1. Deci nu știu ce în el. Cum am zis, de două luni de zile. Trebuia... Trebuie să mai arunci o privire la ei, dar eu am fost mai leneș. Pur și simplu n-am mai avut chef de ei. Așa. De aceea au și rămas tratamentele acolo deasupra. N-am mai avut chef să mai umblu în ei. Pur și simplu. Și acum, la fel, și aici sunt 2 în 1. Să știți că nu sunt unificări, ci sunt 2 în 1. Iată ce frumusețe aici. Foarte fain. Și când nu-i mai vezi după un timp, ci se par foarte frumoși. Adică
Să vezi albina vie la ora asta e bine. Bun, e un gen comun. Benzilii sunt uscate și au făcut treaba. Aici avem un gen comun pe... s-au retras de pe... Opa, îl țapă. Nu mai am fost înțăpat de cam de mult. Bun, e dita mai gemul, ce contează. Am reacția asta acum când n-am mai umblat la albine. Nici nu vreau să fiu înțăpat, sincer. Hai să vin mai aproape. Hai te gem aici. Deci gemul e pe 4 și 4. S-au strâns la mijloc grămadă acolo, dar ramele, mărgina și acolo vor rămâne. Asta e plină cu miere. Pe când se încălzește, vor vedea ele ce vor face. Bun, până acest material, pun unul aici. Așa. Mai pun unul și în partea cealaltă. Mai punem unul aici, frumos. Așa. Și aici e dita mai gemul de albine. Sigur vor trece de iarnă, deci nici nu-mi bat capul în această privință. Foarte fain așa. Folia o să ne trebuiască, suntem în decembrie. Cât o să mai treacă, nu va mai trece foarte mult. Am iernat în multe feluri. Cea mai bună iernare, să zic așa, a fost cea cu cartoane, adică cu respirație. Înghesc eu cumva asta și aia. Bagă-te acum. Băgăm aici. Bun, a intrat acolo, mai bag și în partea cealaltă. Oh. Foarte bine arată la ora asta. Mai punem și acest material care și că respiră, e foarte bun, ține și de cald. Bine, pun și sita deasupra, trebuie. Sita, el ar trebui să... Sita o pun invers ca să, totuși, materialul să se desfacă. Bun. Aici. Tot arată bine. Așa, și ăsta e tot 2 în 1. Atâta îi fac. Acum chiar nu mai am ce să-i fac, mai vin să arunc așa o privire, dar ce să mai arunci câte o privire? Aici sunt cei mai măricei, să zic așa. Mergem mai departe. Facem recensământul. Recensământul la stuf. Aici altul 2 în 1. O să se încălzească azi tare, tare și e o vreme ideală pentru a face ceea ce credeți că nu ați făcut la stuf. Și aici sunt 2 în 1, dar sunt poziționați în așa fel încât să-l iară. Da. Deci unul e micuț și unul e mare.
Așa. Ia să verific eu un pic pe aici. Tot e în regulă, dar... pare totul în regulă. Așa. Tot văd urma de șoareci și asta mă deranjează pe mine, dar în mod normal n-ar avea unde să intre. Acum strâng eu mai tare aici urbinii și unde văd că e o problemă. Dar văd că a umblat aici în partea opusă, unde e albina. Și aici e frumoasa albina. Foarte fain. Să vedem. Deci, acum că bate soarele, arată bine, bine. Ghemul. Așa, e un ghem comun. Deci vor trece ambii de iarnă fără nicio problemă. Nu materiale. Mai sare câte o albina. Cumpă... adică, cred că una ar și ajunge, una. Una. Ai la limită. Hai să mai pun unul aici. Deci albinuța a ieșit. Pun acest material aici în spate. Acum vede ele dacă vor să iasă sau nu. Eu zic că n-au nevoie să iasă. Își curați. Sunt tratați. Totul e în regulă. Ele nici nu știe de urdini și vin tot pe deasupra la loc. Vedem în aprilie, când martie, până așa. Așa, sper să nu intre chițcani. Mai intre ea câte un șoareci. Că încerc eu să fac cât mai bine, dar mai intre ea câte un șoareci. Bun, aici este unul amărât. Unul amărât, nici nu mă, nu știu, mă gândeam să nu-l mai pun la iarna. Cartoanele nu mai sunt necesare. Am testat. Am făcut un test. Acest material este bun tot pentru iernare. Folosiți acest material și o pâslă. Așa am iernat anul trecut. Anul ăsta este vin aruncată. Aici este un amărât, stă singur. N-am avut opțiune să-l bag în 2 în 1. Nu știu dacă mai e viu. E micut și viu. Nu mă mai gândeam eu că e viu ăsta. E un amărât el. A schimbat masca târziu, s-a tot degradat. El va fi folosit dacă trece de iarnă,
cum știu eu, acești amărâți trec de iarnă, nu e nicio problemă. Acești micuți, îi puneam cu diafragma. I-aș mai fi pus o diafragmă, dar asta se va. E unul. Hai că las așa. Pun asta. Aici. Să stea un pic când a plecat în jos. Și nu știu ce o să fie cu el. E un amărât. Nu prea mai îmi bat capul cu ăștia. Dar dacă este, trebuie să-l îngrijești. Bun. Ia să văd cât este, cât am filmat. Mai încape. Mai încape, mai fac așa un... Mă mai uit eu pe film mai încolo, în viitor. Ia să-mi aduc boxul cu... materiale. Deci așa vine boxul ăsta, să vi-l arăt. Iată, așa vine un box din ăsta cu materiale. Eu l-am achiziționat undeva prin iunie, dar nu știam dacă îl folosesc, nu îl folosesc. Hai să continuăm. Să continuăm, i-am luat la rând. Deci acum aș vede că nu am făcut nicio unificare, fiindcă dacă faci unificări pe aia prăpădiți, îi pui lângă ea mari sau mai mulți prăpădiți, ăsta vine aruncat, sau mai mulți prăpădiți îi pui unul lângă altul, dar așa, de ce să strici, să zic așa, pe aia bun, cu un prăpădit? Nu, fiecare după puterea lui, cât poate duce. Iată și ăsta e în 5 rame. Când a venit timpul o să crească, că doar nu e, cum să zic eu, ceva exagerat. Ocupă bine intervalele. Ocupă foarte bine intervalul, e frumos de iernat. Deci ăsta nu e nici mare, nici mic, e numai bun. Așa. Îl pun. Așa, frumos. Pun acest material aici să țină în jos. Ce mai e? E superb. Și cred că iernarea o să decurgă în condiții foarte, foarte bune. Mai există soluția ca acest material să-l bagi în saș de rafie, dar eu cu sacii de rafie am avut un test făcut. Cei care îl folosesc și zice că e bine, e treaba lor. Eu știu că sacul de rafie, când e apăsat, deci dacă aș băga materialul ăsta în el, s-ar apăsa, s-ar închide acele zimțuri și devine exact ca folia. Exact ca o folie devine. Bun. Aici am doi în două părți. Asta era pus în plan sălunesc. Să vă arăt, aici e singura zonă unde știu că au fost ceva probleme cu ei. Problema e că sunt prea slabi, perechere târzie, probleme din acestea.
cu albinele. Și ăsta mic am vrut să-l pun lângă ăsta de aici. Ăsta de aici e frumos, dar ăsta e amărât. Ăsta e pe două rame. Dar acum când vin eu la ei, aici am lăsat așa că nu mai aveam eu ăsta să umblu la ei. Am mai avut chef. Acum... anii trecuți, în luna decembrie, făceai astfel de lucrări. Trebuie să arunc o privire să văd care e starea acestei colonii, fiindcă l-am lăsat fără mâncare la data respectivă. L-am lăsat fără mâncare că nu vreau să mai trăiască, dar s-a încăpățânat. Deci, uitați-vă la el, s-a încăpățânat, nu are mâncare. Mai are acolo un strop de mâncare. Deci l-am lăsat să moară de foame cum are. Și acum că aceste rame goale, ce voi face eu? Păi da, aduc o ramă cu mâncare dacă a trecut până aici. Vin frumos, aici e și păstură și tot ce vrea el. Iată o ramă bună, ce să vă arăt cum arată ramele astea, superbe rame. Se bată soarele pe ramă, că nu se vede nimic. Așa, deci iată, păstură, miere. Și acum, dacă el a trecut până acum și așa a mărât, deci am avut un nechef din ăla de sănătate, să știți, nu nechef de lene. Așa, și îi dau mâncare. Îi dăm mâncare și el se va reorganiza azi. Va reorganiza aceste rame goale, nici nu le iau de aici, chiar n-am, sau să le iau, hai să le iau. Ia, uite, rame, ce i-am lăsat, rame goale, că aici, și aici văd că s-a plimbat un șorice la rosil pe aici un pic, dar, invazie de șobolani. Bun aici. Deci nu am pus diafragmă lui. Vai de mine. Deci nu că era... ăsta nu mai trebuia să... Era programat pentru alte lucrări. De acum... Ăsta nu vi-l las ca să vă pot pune o diafragmă, dar dacă au mâncare. Bun. Deci o să-i pun diafragmă și lui. Deci să nu vă apucați, faceți așa ceva acum, nu se face, dar așa l-am lăsat eu pe ăsta. N-am avut chef de ieșit, ce frumos s-a făcut. Bun. Îi pun diafragma. Normal că se rele la ora asta, n-ai cum să... Așa, stați așa. Și acum pun materialul. Să fie sănătoși.
că am pus mâncare. Apropo, anul ăsta sau anul următor nu va mai fi nevoie să băgăm turte. Adică în cazul meu am la miere. A fost un an bun aici la mine în zona, datorită recoltelor de floarea soarelui. Stați așa cu minți aici. Dacă treceți până la primăvară, va fi perfect. Va fi super. Bun. Cam asta. Cam asta, cam așa. Mai trebuie acolo o chestie, da? Altă dată. Să o găsesc. Dacă o găsesc, eu pun acum. Dacă nu... Hai că am găsit. Am găsit și eu. Sita asta. Deci nu o să mai auziți voi acum pe internet că... Nu știu ce să zic. Sunt unii oameni care chiar se plictisesc pe YouTube-ul ăsta. Se plictisesc rău de tot. Și aici am un 2 în 1. Deci unde am putut să fac 2 în 1? Am făcut. Iernarea 2 în 1 e cu totul diferită față de cei simpli, adică una e să iernez unul singur, nu că nu se poate, se poate, dar am văzut eu avantajele astea în trecut, 2 în 1. Iată ce ghem aici. Ce ghem frumos. Și ăsta e mai mic, unul, deci unul din ei e mai mare și unul mai mic. Deci ăsta e mare. Ăsta e mai micuț. Și profită de căldură, cu toate că nu mă frigne. Dacă la această dată e cald, ce să mai zici? Bun, îl fac pe ăsta. Punem și aici două, punem. Unul aici. Mi se pare că așa e mai lat. Mai există această chestie că albina va trece spre matca mai bună. Păi dacă așa ar fi situația să treacă matca spre, adică albina spre matca mai bună, păi ce ar fi o pierdere? Vreau să fac imediat un roi la primăvară. Nu-mi trebuie numărul de colonii. Am ajuns într-un stadiu în care numărul de colonii nu prea mai are așa importanță foarte mare, dar îi țin așa cât sunt ei. Bun, pun aici o pâslă, aerul să vină deasupra, să aerisească bine. Tot ce fac acum e pentru a evita condensul. Așa. S-o mai agăța el albina de aceste pânze, da? Acum noi umblam fiecare zi la ei. Am umblat cu două luni, mai umblu peste două luni, acum decembrie. Mă mai uit așa în februarie la ei să văd dacă totul e în regulă. Bun, cam asta fac asta, adică în două ore, o oră termin, zic eu. Mai sunt și frumoși, mai e câte unul și amărât. Asta este. Mergem înainte. Sănătate și numai bine!